L-a visat toată viața să-și strângă mama biologică în brațe. De cealaltă parte, cea care l-a adus pe lume, spune că s-a gândit mereu la el, că a regretat în fiecare secundă a vieții că l-a abandonat și că cea mai mare frică a ei este să nu-l dezamăgească pentru a doua oară. Chiar dacă Michael se va întoarce curând în Statele Unite, mai exact vineri, chiar dacă mama lui biologică va rămâne aici, cu aceeași viață și aceeași familie, cei doi au nevoie ca de aer de această revedere. În curând o să-i vedeți privindu-se în ochi și îmbrățișându-se pentru prima oară după 16 ani aici în platou. Dar deocamdată vreau să-l invit alături de mine pe Michael, însoțit de familia lui, familia care l-a crescut și care a venit cu el în România ca să-l ajute să-și găsească rădăcinile. Așa că le spun bună seara! Hello, Michael. It's a pleasure to be on here. Thank you. Bună seara. Bună seara. Bună seara. Bună seara. Cum ești, Michael? I'm doing well today. I'm definitely a pleasure to be here. Mă simt bine. Este o plăcere să fiu astăzi aici. Sunt foarte încântat și aștept să văd ce se va întâmpla. După 16 ani, Michael își va întâlni mama aici în platoul de televiziune. O să stea de povești, o să se privească ochi în ochi, o să vedeți imediat despre ce este vorba. Vreau să întreb și pe mama ta adoptivă cum se simte și cum privește această întâlnire care va urma în câteva momente. I'm happy Michael has this opportunity. Sunt foarte fericită că Michael are această ocazie. It will help him. Sunt încrezătoare că îl va ajuta. It's a good thing and I am secure. Este un lucru bun. Knowing that I'm Michael's mom and și sunt sigură că eu sunt mama lui Michael și sunt fericită pentru amândoi. Pentru Michael, dar și pentru mama lui biologică, pentru că aceasta poate să știe că Michael face parte dintr-o familie de treabă. Vreau să vă întreb, a fost vreo teamă, vreo secundă teamă că Michael s-ar putea să vrea să rămână în țară, să nu mai meargă în America? Yes, I think it's honest to say that's a real fear every adoptive parent has. Cred că orice părinte adoptiv are această frică. Te tem că te va părăsi și că se va întoarce la familia lui biologică. Might not be a realistic fear. Probabil că nu este o frică reală, dar într-adevăr m-am gândit la acest lucru. Povesteam ieri după emisiune și îmi spuneați că în America foarte multă lume, când le spuneți că aveți un copil adoptat, nici o secundă nu se gândesc la Michael. Oh, that's right. Yes, right. Într-adevăr. It's really funny when we say that and we say try to guess who the adopted child is. Este foarte amuzant când propunem oamenilor să ghicească care este copilul nostru adoptiv. And most people guess Connor. Majoritatea oamenilor cred că este vorba de Connor. Michael looks a lot like Jody and Luke looks like me, like mini me. Pentru că Michael seamănă cu Jody și Mezinul seamănă cu mine. Iar pe Connor, văzându-l roșcat, cred că nu face parte din această familie. Adică prieteni și oameni cred 100% că Michael nu este cel adoptat și Connor, pentru că e roșcat la păr, cu toate că e copilul biologic. Haideți să vedem în momentul întâlnirii dintre tine, Michael, și dintre mama ta, femeia care ți-a dat viață, Mariana, pentru că e un moment greu de descris în cuvinte. Mama ta biologică a fost copleșită. Tu te-ai comportat de asemenea foarte bine, dar și tu ai fost copleșit de emoții. Vreau să vedem acest moment, vreau să vedem această întâlnire, iar apoi ai ocazia să îmbrățișezi pe mama ta chiar aici în platou, pentru că va veni să vă vedeți și să vă povestiți lucruri. Dar până atunci vreau să vadă cei de acasă întâlnirea aceasta când te-ai dus să o cunoști pe femeia care ți-a dat viață și te-a abandonat la naștere, iar la 2 ani a venit familia din America, familia ta, și te-a luat acolo. I want to know what my mother really went through and suffered, if she suffered at all. It's hard for me, and I have to admit, to meet his birth mother. It's hard to have someone else say this is my son. If this was a lie, I want to know essentially who is doing the tricking, or who isn't telling the truth or knows the full story. It's about him, not me. But it is hard. It's going to be gratifying to see Michael reunited with his birth mother. I want to support Michael and I want him to be happy when he meets his birth family. O să vină Michael în curând să vă vadă, da? Sunteți pregătită pentru ziua asta?
Haideți, vă rog, nu mai plângeți, că este o zi foarte frumoasă. Da? O să le strângeți în brațe, exact așa cum v-am promis. O să vă dau o îmbrățișare mare, mare, mare. Văd că a fugit toată lumea din cadru. Unde ați fugit cu toții? Că bănuiesc că toată lumea se bucură. Nu ne deranjați cu absolut nimic. Trebuie să-i așteptăm cu toții, că și ei sunt mulți. Da? Deci o familie întreagă cu o familie întreagă. O să fie o regăsire în toată regula. Da? Nu mai fac cu ea, că n-am mâncat de două zile. N-am mâncat de două zile? N-ați mâncat de două zile, doamnă? Haideți, vă rog eu frumos, dar nu se poate așa ceva. Haideți. Dar e păcat să plângeți într-o zi așa frumoasă, nu? Haideți să vedeți ce băiat mare aveți. Dita, măi, băiatul, sincer. Ia uitați, râde soțul de dumneavoastră că plângeți într-una. Am visat toată viața la îmbrățișarea asta. Niciodată nu mi-am pierdut încrederea în Dumnezeu. Am crezut tot timpul că Dumnezeu mi-l va aduce. Trebuie să o încurajați, că nu ține așa. N-am ce-i face, doamna, așa. Ceva în cap, nu-i mai scos cu una cu două. I-am spus să nu o să fie bucuroasă așa de mai plângând, numai... V-am zis, de două zile nu... N-a băgat nimic în gură, n-a mâncat nu nimic, n-a nimic. Așa de numai într-un plâns. Azi noapte n-a dormit toată noaptea. Așa ați făcut? Nu pot să dorm, știu că e atâta de aproape și plecam pe jos la el. Nu mai aveam răbdare, mă uitam tot timpul, parcă îl vedeam că vine. Bunica, ia uitați-l și pe băiat. Poate să mi se întâmple orice, poate să și mor. Dar asta a fost cea mai mare bucurie din viața mea. Bă! Dați-mi ceva! Bă! Bă, ce ai mai? Bă! Bă! Dați-mi un pic de apă, vă rog. Uța, adu-mi pic de apă, bă, mamă! Acolo, la bucătărie. Bă, mamă, fii cu minte! Bă, spătorește ce ai. Bă! Uța! Bă, n-auzi! Bă! Haideți să ne așezăm pe un scaun, vă rog! Fata mea, bă! Uite, mă, mică! Păi așa, dă-i pe față, așa. Gata, mă, gata, mă, dă-i față, dorește-te, mă, gata. Putem să punem înăuntru. Da, să ducem pe ea înăuntru. Mami! I'm asking her to put on, take her inside, because she's fainting. Fainting. She's in shock. I definitely do feel close. I know that she loves me, and I can feel that, just by the way she's treating us, and the emotions she's expressing. I think a lot of parents think, oh, I can't, are threatened to let their child meet their biological family. I think they feel threatened and worried and upset, but I see that it's okay and it's important. And it's important I stand by my son while he does this and support him. Doamna Maria, doamna Maria, haideți să ne că e important să vă cunoască și George. Își dorește foarte tare să vă cunoască. Trebuie să vă liniștiți un pic, da? Da? Este femeia care l-a crescut pe Michael 18 ani și își dorește foarte tare să vă cunoască și să nu vă... Nu așa în starea asta. Trebuie să vă relaxați un pic, să fiți fericită, da? E o zi frumoasă. Da? Haideți să-l îmbrățișăm și pe tatăl lui Michael, că și el a participat. Și celălalt băiețel? El este Luke? Cel mai mic membru al familiei? Hello, Angel. I was touched by that because she seemed to be a very unselfish person who genuinely wanted what was best for him. Hey.
Seamănă cu dumneavoastră? Seamănă? I asked her if you look alike. Huh? I asked her if you look... Oh, do I? Glasses. She says that is the best gift from God ever. Tot timpul nu mi-am pierdut speranța la Dumnezeu și rugăciunile. Dumnezeu i-a adus în viața lui Michael și a făcut un băiat, l-a crescut bine și este foarte inteligent, Michael. Le mulțumesc din suflet la toată familia. We thank you for giving birth to him. Mariana nu a făcut niciun compromis atunci când a venit vorba de pregătirile pentru venirea fiului din America. Familia ei a construit o verandă într-o săptămână pentru a avea unde să întindă masă mare pentru oaspeți, iar Mariana și fiica ei, Andrea, au gătit mai multe feluri de mâncare tradițională pentru invitații de peste ocean. Atmosfera din curtea mică a fost plină de încărcătură emoțională și de bucurie. Frații de mamă s-au îmbrățișat și au stat împreună la masă. Sean și Jody au admirat peisajul, iar Mariana și bunica lui Michael l-au sorbit pe acesta din priviri. I think he needed to get back in touch with his cultural identity and to get some questions answered. Why he was given up, why he was born in one country and transported to another country. I was all for it. Part of the reason why we wanted to adopt in the first place is to give back. My wife is the emotional one in our family, so for me, I look at it as an adventure. It felt really good inside. Earlier, I talked to Isidore. When it comes to situations like this, even at home in the United States, I'm not very expressive of my emotions. That's because I need time to take in this information. I absorb it, I think about it, I run it through my head, and then I feel the emotions later. So I probably might be crying maybe a week from now. Adoption is good as, even though it's a good solution for a lot of things, it's still a loss. It's a loss of your original mother, it's a loss of your original family, a loss of your country, all those things. And I think you have to grieve those losses and understand. And if you do have that understanding, you can move forward with your life and go on. Prima zi petrecută împreună s-a terminat cu împărțitul cadourilor. Ambele familii, atât cea din România, cât și cea din America, au avut grijă să pregătească suveniruri care să se transforme în amintiri frumoase. Your son, it's heartbreaking. But so I'm glad that she has peace, and his grandmother has peace to know that he's loved, and he has a great family, and he has a great future. It's all up to him, you know. And so I hope that this heals his heart. O întâlnire foarte emoționantă, imediat aici și mama ta, imediat și bunica ta, așa că o să ne întâlnim și o să povestim față în față multe lucruri. N-a fost ușor. Yes, definitely without question. Într-adevăr, fără niciun dubiu, nu a fost ușor. Dar te simți mai bine acum, Michael? I do. Da, mă simt mai bine. I feel like being on this trip has healed and maybe even filled a void that I've had all my life. Mi se pare că am avut o gaură în interior și acum parcă nu mai simt așa. Mă simt mai bine. O să mai vii în țară să-ți vezi mama? Yes. Da. Voi reveni. Question. Fără niciun dubiu. I don't know when that'll be. Nu știu când o voi face. But I guarantee that when I come again, dar garantez că atunci când mă voi întoarce, I'll be older and wiser, voi fi mai în vârstă și voi fi mai înțelept, and I'll never forget them.
și nu-i voi uita niciodată.